Stimați prieteni, revenim cu cea de-a doua parte a emisiunii noastre și trebuie să vă reamintesc faptul că săptămâna trecută v-am făcut o promisiune și o temă de discuție în mediul online și nu numai, de ce nu, și ne ținem de cuvânt și de promisiune. Așadar, doamna Florina Sava revine în studiourile teritoriale București EMI-TV. Sărut mâinile, vă mulțumesc mult pentru prezență și pentru disponibilitate totodată și pentru colaborarea frumoasă de care dumneavoastră ați dat dovadă față de noi și sper că și noi față de dumneavoastră. Bună dimineața tuturor, bună dimineața Alexandru, bună dimineața telespectatorilor noștri. Mă bucur tare mult să fiu aici, este muzică bună, este atmosferă frumoasă. Da, am revenit. Mulțumesc celor care mi-au scris pe pagina personală de Facebook, Florina Sava, pe profil și care m-au felicitat pentru intervenție. Este dovada că oamenii vor să știe ce este cu această numerologie, ce reprezintă numerele în viața noastră și astăzi vreau să vin cu lucruri mai concrete, deoarece oamenii ne-au solicitat lucrul acesta. Într-adevăr, am văzut și eu prin comentariile dumneavoastră și prin postările făcute de cei de acasă și mă bucur să îi spun că astăzi chiar vă veți bucura pe înțelesul dumneavoastră de tot ceea ce vă interesează. Ce ne-ați pregătit pentru astăzi, doamna Florina Sava, mai exact? În primul rând, o să am o numerogramă a unui telespectator care a fost extras, domnul Daniel, atât îi spun numele, născut pe 16 februarie Felicitări, domnul Daniel, 1973, să fie alături de noi, ca să-i spunem câteva cuvinte. Dar înainte de asta o să vorbesc niște lucruri generale despre câteva cifre, câte ne vom încadra azi. Pentru celelalte ne vedem și miercurea viitoare, da? Miercuri să continuăm, da? Și dacă mai ai tu întrebări, dacă nu... Întrebări sunt multe, dar întrebări din partea mea ar fi multe, dar vreau să ne axăm exact la întrebările celor de acasă, care știu că v-au umplut pagina de Facebook și telefonul cu ele. Și le mulțumesc. Vă rog. Aș vrea să le spun oamenilor și să începem așa. Suntem sub influența a 3 cifre, ca să zic așa, 3 cifre principale. Ziua de naștere, luna de naștere și anul de naștere. În numerologie, lucrul acesta se traduce prin vibrație interioară, vibrație exterioară și vibrație cosmică. Mai pe înțelesul tuturor, ziua de naștere reprezintă felul în care noi suntem în interiorul nostru, luna de naștere reprezintă modul în care ne comportăm în societate, iar anul de naștere reprezintă scopul nostru pe această lume. Și azi o să vorbesc un pic despre fiecare cifră în parte, așa cum ți-am spus data trecută și am spus telespectatorilor, în numerologie există 9 cifre, atât. Datele noastre se reduc toate la o cifră de la 1 la 9. De la 10 încolo totul se reduce. 10 înseamnă 1 plus 0, adică 1, 11 înseamnă 1 plus 1, adică 2 și 12 și tot așa, 1 plus 2 egal 3. Încă o dată vă spun că vibrația interioară, adică ziua de naștere, reprezintă caracterul omului, ceea ce este el în interior, iar numerologii spun așa, cum ești tu cu tine când nu te vede nimeni. Da? Deci cifra de naștere este cumva ceea ce nu știe lumea despre tine. Și luna de naștere este ceea ce vedem noi în societate, cum te comporți în societate. Și aș vrea să vorbesc pe rând pentru fiecare cifră și, normal, începem cu cifra 1, adică data de naștere a oamenilor născuți pe data de 1, 10, 19 și 28 ale fiecărei luni. Deci, telespectatorii să-și calculeze dacă sunt născuți pe data de 1, 10, 19 sau 28, acum este despre ei.
Oamenii născuți în aceste date sunt începutul. Sunt oameni inițiatori. Ei sunt primii. Oriunde. Fără să vrea, ei vor ieși în evidență. Exact cum pe această coală albă, să zicem, există un singur punct. Dacă ne-am uitat la ea, exact asta am vedea. Un punct. Exact. Ne-ar atrage atenția, da? Le place să conducă, să fie independenți și lucrează greu în echipe. Da? Ei, chiar dacă și-ar dori, sau, atenție, angajatori, atunci când aveți oameni născuți pe data de 1, 10, 19 sau 28, să știți că nu prea lucrează bine în echipe. Sunt individuali. Sunt individualiști, da? Sunt inventivi, ei vor să înceapă proiectele, nu să rezolve proiecte deja începute de alții, da? Mai greu. Sunt oamenii pe care îi strunești mai greu. Calități, acestea sunt calitățile, că pot să rezolve singur sarcini, da? Mai ales dacă aceste sarcini le dăm impresia că sunt realizate, aduse de ei, da? Adică un angajator, de exemplu un șef, dacă are un angajat cu această cifră, ar trebui să sune propoziția, să sune cam așa: tu cum ai vrea să facem? Sau tu cum crezi că se va rezolva sarcina asta? Și atunci omul lui 1 se simte bine, se simte în elementul lui, ca peștele în apă, ca să spun așa, pentru că este lăsat să conducă. Și va rezolva acel proiect, acea sarcină, cu multă plăcere. Deci sunt oameni cu un ego foarte puternic. Da, sunt oameni cu un ego foarte puternic, în interdependență cu celelalte cifre, că aș vrea să fac aici o paranteză, nu suntem numai cifra de naștere, da? Suntem, cum spuneam, foarte multe alte cifre. Chiar și luna și anul, și ne influențează și numele are o vibrație, și educația, și ereditatea, părinții din care venim, karma de neam, există numerologie karmică, sunt foarte multe. Însă, în interior, așa cum spuneam, omul lui 1 este încăpățânat, este deschizător de drumuri, impulsiv, da? Astea ar putea fi trecute chiar și la vulnerabilități, ca să nu zic defecte. Da, vulnerabilități. Unde vor avea ei succes? Normal, în posturi de conducere. Director, inventator, președinte, persoană publică, sigur, da? Designer, orice fel de deschizător de drumuri. Chiar îl avem pe 28 pe fostul președinte Traian Băsescu. Exact ce a spus dumneavoastră, lider și mână forte. Să știi că mai este un președinte, dar nu de țară, de al nostru din Telorman, care tot pe 28 era născut și a făcut multe lucruri, era number one, ca să zic așa. Înțeles. Fără să vrei, era în prezența lui, erai numărul 2, chiar dacă... Da. Bun, apropo de numărul 2, trecem la oamenii născuți pe data de 2, 11, 20 sau 29. Da? 2, 11, 20 sau 29 sunt oamenii emotivi. Dacă oamenii lui 1 sunt oamenii impulsivi și impunători și inițiatori, 2 zice, sunt și eu pe aici. Hello, 1, uite-mă, sunt și eu pe aici, fără mine nu prea poți să faci multe lucruri, pentru că tu ești gândul, eu sunt emoția. Da? Noi știm că orice gând, atunci când ne gândim la ceva, se trezește o emoție. O emoție, da? exact. Așa este. Oamenii lui 2 sunt emoția din spatele gândului. Da? Noi, ca să ajungem să facem o acțiune, întâi o gândim, apoi punem emoția. Da? Hai să vă spun cum suntem luni dimineața. Da? Ne gândim, trebuie să merg la muncă. Mă trezesc, da? Să merg la muncă. Vine emoția, aoleu. Da? Gândul, emoția. Urmează să vedem care este acțiunea. Caracteristicile lui 2 sunt diplomația. Ei sunt adaptabili. Se adaptează oriunde pentru că ei își știu locul. Da? Dacă vine 1 și ia numărul 1, cifra 1, ia inițiativa, 2-ul va zice, ok, cum zici tu, hai să facem. Da? Ei sunt foarte buni acolo să conducă, să se lase conduși de 1, acolo unde 1 conduce. Și dacă ne referim și aici la vulnerabilități, este un pic ezitant. 2-ul este un pic ezitant, el nu poate să înceapă, da? Se pierde în detalii și nu prea are încredere în propriile talente.
Deci are nevoie de un om are nevoie de puternic un în față. impuls care să-l târască, ca să-l ducă după el, da? Dar are această calitate extraordinară de a relaționa, de a lucra foarte bine în echipă. Deci un liant Un foarte liant, bun. o să vedem până liant urmează. Deocamdată este cel care formează echipa, da? Dacă unul de mai devreme vine și spune avem asta de făcut, doi zice ok, hai, cum, eu te ajut. La ce trebuie să te ajut, da? Are totuși frica de schimbare, da? Aici sunt oameni care nu prea sunt dispuși să schimbe lucruri, da? Ar trebui învinsă această frică și se împlinește prin profesii ca artist, psiholog, vindecător, diplomat, copilot sau în principal orice ține de colaborare. Da? Colaborare, Doi exact. înseamnă Exact, colaborare. da. Diplomație și colaborare. Vorbeai de liant, dacă e să stabilim un liant între cifrele 1 și 2, aceea este cifra 3. Și cifra 3 este e valabil pentru oamenii născuți pe 3, pe 12, pe 21 și pe 30, ale oricărei luni. Pe 30 mă încadrez și eu, așa că sunt foarte Așa, atent, nu ești vă numai întrerup. urechi, da? Păi, 3-ul este, dacă vrei, legătura dintre cele două puncte de care vorbeam mai devreme, da? Dacă 1 este primul punct și 2 este al doilea punct pe care le unim și facem o dreaptă, al treilea punct formează deja un triunghi. Avem o formă deja. Avem un punct, al doilea punct și triunghiul este deja o formă. Este, dacă vrei, liantul dintre gând, emoție și deja 3-ul trece la acțiune. Da? Dacă unul inițiază proiectele și poate nici nu le duce până la capăt, că lui îi place doar să înceapă, vine 2-ul și zice cum face, 3-ul zice stați așa că vă spun eu și organizează. Este un foarte bun organizator. În numerologie, în termeni din aceștia noi, da, îi se spune networker. El stabilește relații, da? El este cel care vine, vede despre ce e vorba și începe să organizeze lucrurile. Dacă vrei, lucrul acesta se vede în familie. Dacă 1 este tata, 2 este mama, 3 este copilul care unește cele două puncte și știm toți că foarte multe relații se sudează atunci când apare un copil. Da? Caracteristici, capacitatea de exprimare. Vorbesc mult. Unde lucrezi tu? În televiziune. În televiziune, da. Ce faci tu? Vorbești. Vorbesc. Da? Sigur, și cânti. Da? Exprimare pe toate planurile. Sigur că da. Entuziasm, imaginație. Acum, dacă vrei să îți spun și vulnerabilitățile, vă rog. spun și nu sunt defecte, sunt vulnerabilități. Uneori, 3-ul se împrăștie, exact așa cum un triunghi și împrăștie... Și ce să mai împrăștie? Și ce se mai împrăștie, da? Are și proiecte neterminate, da? Cu duiumul. Și, atenție, este foarte sensibil, sau oamenii care lucrează cu 3 sunt foarte sensibili la critică. Dacă vreți să-i criticați, spuneți-le mai pe ocolite, așa că se rănesc și pot fi răniți. Prefer să fiu periadă cât criticat cei drept. Deci recunoști, te recunoști exact. aici, foarte bine. Ei au, scopul lor în viață trebuie să fie ăsta, să răspândească entuziasm. Acolo unde vine un 3, da, să fie entuziasm, să fie bucurie, să fie bine dispunere, da? Cea mai mare frică, vrei să știi de ce ți-e frică sau tu știi și nu trebuie să afle telespectatorii? Vă rog. Este frica de restricții și de a nu avea acces la informații, la explorare și la creștere. Ție nu ți-a plăcut niciodată, sau 3-ului, 3, 12, 21 sau 30, nu le place să rămână la fel. Exact. Da? Să crească, să cunoască cât mai mult și să ajungă să nu fie tot timpul la fel. Exact. Va avea succes ca motivator, antrenor, profesor, scriitor, artist. N-am spus-o eu, au spus-o numerologii. Sunt artist, sunt și profesor pe undeva și psiholog. Mai fac și pe psiholog în timpul liber. Așa, deci m-ați descris perfect. Ți se potrivește și aș vrea să știu dacă la școală ți-au plăcut mai mult științele exacte sau mai mult cele
nu știu, limba română sau matematică. Doamnă, eu am trecut la matematică numai cu 5 sau 4,50, deci nu... Ești excepția de la regulă, să știi. Da? Da, ești excepția de la regulă, pentru că se spune că 3 are inclinație către științele exacte, către matematică. Dar se pare că tu ești nu m-a excepția. nimerit. Asta trebuia să fie și unul, știi cum e? Dar să fie și unul. Probabil că eu nu trebuie să fiu excepția de la regulă, pentru că eu sunt artist și m-am dus cu creierii pe partea de creație, de... Da, acolo ți-ai folosit tu creativitatea lui 3. Și mulțumesc profesorul meu pentru înțelegere și pentru acel 5 foarte folositor. Da. Bun, ca să nu lăsăm lumea să fie curioasă, da? Hai să trecem mai departe la cifra 4. Vă rog. La oamenii născuți pe 4, 13, 22 sau 31. Da? Domnul Constantin Măgureanu este pe recepție? Este, da? Bun, dacă este, îi spunem că și Vera o să fie foarte bucuroasă să afle că are un soț ordonat, conștiincios, harnic, da? Și căruia îi plac regulile, da? Muncitor, îi place rutina, un pic conservator și, dar, atenție, oamenii născuți pe aceste date, da? Pe 4, 13, 22 sau 31, sunt par un pic lenți. De ce? Pentru că ei au ritmul lor și nu trebuie să-l scoți din pătratul. Semnul grafic al acestei cifre de vibrație interioară este pătratul, da? Și nu-l scoți din pătratul lui decât dacă îl motivezi foarte bine, da, după ce l-ai motivat, el iese, învață noile reguli din pătratul mai mare și le respectă. Caracteristica lui principală este disciplina. Sunt oameni disciplinați, oameni care au ordine în jur și pretind ordine, da? Oamenii care își respectă legile, respectă proceduri, legi, da? Și sunt corecți, da? Dacă am voie să spun și aici vulnerabilități, aș spune rigiditate. Sunt un pic cam rigizi și prea multă precauție. Ei sunt... ar putea părea speriați că nu vor să se arunce așa cu capul înainte, întâi gândesc. Și se știe că nu e bine să gândim chiar atât de mult, mai trebuie să ne lăsăm și duși de val și să luăm oportunitățile așa cum vin. Da? Sunt buni ca manageri în finanțe și contabilitate, dezvoltatori, administratori, avocat, funcționar sau antrenor de sport. Pentru că 4 are legătură cu corpul fizic, da? Și tot ce ține de corpul fizic implică cifra 4, sub toate formele ei. Bun?